Dragi prieteni, suntem la Carei, în nordul țării, un oraș faimos prin câteva puncte de reper. Avem celebrul Castel Caroli, cu o istorie de peste 500 de ani. Este bătălia de la Carei, în 1944, cea care a consfințit, practic, dispariția de facto a dictatului de la Viena și eliberarea teritoriului României în al doilea război mondial. Și înspre zilele noastre avem un personaj important din sportul românesc care se leagă de orașul Carei. Îi spunem bun venit alături de noi lui István Kovács. Mulțumim că ne-ai primit aici acasă la tine. Bine v-am găsit, este o plăcere că pot să vă primesc în orașul meu natal. István, suntem acum chiar în parcul din jurul castelului, da? Bănuiesc că mare parte din copilăria ta pe aici, prin zona asta, ți-ai petrecut-o? Exact. Era un magnet castelul, presupun, pentru era copii. Era atât castelul cât și parcul dendrologic, zona de joacă, plus aici am avut și un teren de handbal, unde am jucat și fotbal. Și aici am fost în mare majoritate a timpului meu liber. De la ce vârstă ai început să joci fotbal? La 11 ani am început să joc fotbal și mi-a plăcut foarte mult, asta pot să spun, că am urmărit istoria echipei naționale și am urmărit toate partidele echipei naționale, jucătorii, cum am fost și la meciul legendelor României și legendelor Stelei, îi știam pe toți de la televizor și am avut ocazia să-i văd și live. Și aici am început. Până la 15 ani am făcut doar fotbal. Și de la 15 ani am făcut în paralel și fotbal și arbitraj. A fost greu la un moment dat să iei decizia asta între o carieră de jucător și una de arbitru? A fost un moment destul de delicat așa pentru ADN-ul tău. La început, să spun așa, că nu am fost atras de arbitraj, dar pe parcurs, primind feedback foarte pozitiv din partea oamenilor care m-au văzut arbitrând, ușor am conștientizat că fotbalist nu o să fiu, adică fotbalist la nivelul la care mi-aș fi dorit să ajung, să reprezint naționala, nu aș fi putut să ajung. Și așa, pe la 18-19 ani, mi-a fost foarte ușor să iau decizia să merg pe arbitraj. Uite, facem o paranteză, fiindcă suntem aici în parc și vedem că e o alee plină de artiști din toată Europa, da? Și am trecut pe lângă Dan Spătaru, pe lângă Eros Ramazzotti, pe lângă Lara Fabian. Exact. Sunt artiști pe care ți-a plăcut sau îți place să-i asculti așa din când în când? E Lara Fabian, da. Eros Ramazzotti mai puțin, dar da. Știi că Eros Ramazzotti a și jucat în echipa națională artiștilor, artiștilor, în echipa națională de fotbal, dar el e un mare fan. Cred că un pic mai sus îl avem și pe Enrique Iglesias, da, al cărui tată a jucat la Real Madrid, da, e o poveste faimoasă. Ți-a jucat plăcut, și la junior. Da? Ți-ar fi plăcut să fii artist? Sau nu prea ești prieten cu zona asta? Nu, nu. Nu prea ai voce? Cred că am nimerit bine meseria asta. La reuniunile arbitrilor se mai obișnuiește, mă rog, la cocktailurile de la final, când vă relaxați, mai obișnuiește vreunul dintre voi să mai cânte, să mai intenseze un pic atmosfera? Sunt câți mă cântăresc bun. Cine number one la capitolul ăsta? Pe vremuri era Ion Danciu, era imbatabil, regretatul Ion Danciu, da. Am auzit și de domnul Rainea și exact, dânsul știa să... Rainea, da. Da? Da, nu pot să zic că facem concurs, dar nu pot să zic că există cineva care să conducă așa. Bun, dar în finală, de exemplu, cam cine ajunge în finala artiștilor din lotul de arbitri? Sunt câțiva asistenți buni care cântă bine. Ne dai câteva nume? Să putem să-i punem acolo pe panoplie, să-i urmărim la următoarele petreceri. Nu cred că îi știți, că sunt foarte tineri. Da? Sunt din generația nouă. Bun, revenim la fotbal și la începuturile tale sportive. La 15 ani, prin urmare, a fost momentul în care a trebuit să faci cumva alegerea asta către arbitraj, da? Când au început primele meciuri în județ, nu? Sau primele meciuri la copii, nu? Cum au fost? Primele meciuri la copii, da? Prima dată la copii. La meciurile interșcolare, da? Cât aveai? 15, 16, 17 ani când arbitrai meciurile astea interșcolare, nu? 15 ani a fost debutul meu la copii. Și peste 2 săptămâni am și debutat la senior la Liga 5-a. Știți cum e, copil fiind, mergând pe la sate, pentru că așa se jucau meciurile, n-a fost tocmai ușor
impactul sau întâlnirea cu acest fenomen, dar fiind jucător de fotbal, aveam experiența meciurilor, deja jucam la seniori și atunci am trecut peste hopuri, cum să zic. Ai fost vreodată delegat chiar la vreun meci al școlii tale în care învățai? Acolo am arbitrat foarte multe. Foarte mult, da? Și cum era? Toată lumea țipa să ții cu ei, probabil, nu? Nu, mă știau că... Ai o linie a ta. Exact. De atunci erai. De atunci, da. Da. Bun. Care a fost momentul care te-a făcut să simți că arbitrajul este calea pe care trebuie să o urmezi? Cam când ai simțit că e acel ceva care te duce înainte? Pe la 17 ani deja. Uh-huh. Foarte devreme, da? Foarte devreme. Am simțit că asta este calea cea bună pentru mine. M-am simțit foarte bine pe teren. Uh-huh. Am văzut că... Eram la începutul copilăriei, eram un copil timid. Uh-huh. Și arbitrajul m-a ajutat să mă dezvolt din toate punctele de vedere. Și... Personalitatea mea a crescut, mi-a plăcut că sunt cumva în centrul atenției. Uh-huh. Și am zis că vreau să fac carieră în arbitraj. Te simți cumva în sinea ta un tip egocentric? Nu pot să zic că sunt egocentric, sunt un tip căruia îi place adrenalina. Uh-huh. Și arbitrajul îmi dă acea adrenalină de care am eu nevoie. De ce te întreb? Fiindcă cuvintele tale de mai devreme le translatez un pic în zilele noastre, da? Și știi foarte bine, nu e un secret pentru nimeni, că multe reproșuri pe plan intern, exact în zona asta vin. Domne, István Kovács pe plan intern, el vrea să fie actorul numărul 1. E o impresie greșită? E o interpretare exagerată? Cum vezi tu lucrurile astea? Este o impresie total greșită. Pentru că filozofia mea ca arbitru este, și colegii mei știu asta, ca să intrăm pe terenul de joc, să ne facem treaba în așa fel încât nimeni să nu... ne vadă, între ghilimele, și la sfârșitul jocului să nu vorbească nimeni despre noi. Mai degrabă aș spune că sunt un tip împunător și atunci când mă lovesc de refuzul jucătorilor de a mă respecta, atunci am această atitudine pe care ei înțeleg greșit, într-un mod greșit. Pentru că niciodată, și am câteva meciuri internaționale, am aproape 100, niciodată nu am întâmpinat aceste discuții, probleme la meciuri internaționale pe care le întâmpin la noi în țară. Asta nu înseamnă că jucătorii sunt, pot să spun că sunt altfel la noi. Este o altă mentalitate și de 15 ani, dacă sunt la nivel de Liga 1 și nu au reușit să mă cunosc, cred că problema nu este la mine. Crezi că din punctul ăsta de vedere fotbalistul român în general are o problemă de a înțelege raportul sau relația cu arbitrii? Nu toți. E o lipsă de nu mă refer aici la educație, nu mă refer la cei 7 de ani de acasă, da? Mă refer la educația fotbalistică. Mai degrabă aș spune că unii jucători doresc să afișeze acest stil de lider, de mascul alfa, uh-huh, pe terenul de joc și împotriva unei persoane care ar trebui să-l respecte. Nu să încerce să domine pe arbitru, pentru că, indiferent că sunt eu sau alți colegi de ai mei, întotdeauna jucătorii trebuie să înțeleagă că arbitru este cel care o să ia decizia finală și nu jucătorii. Pe de altă parte, nu-mi place să fiu pus în situația în care jucătorii vin și exercită presiunea asupra mea. Pentru că eu trebuie să iau decizia cea mai corectă pe terenul de joc, în așa fel încât să nu defavorizez nicio altă echipă. Sigur, să zicem, profilul arbitrului îți impune să-ți păstrezi calmul, îți impune să-ți păstrezi echilibru, indiferent de atitudinea jucătorilor. Îmi închipui însă că în sinea ta te enervezi îngrozitor în anumite momente. Sunt situații. Adică sunt situații în care îți vine să, nu știu, să îți iei câmpii? Nu. Sunt situații în care, într-adevăr, existând presiunea și în febra jocului, poate nu reușești, nu neapărat să-ți controleze emoțiile, dar ai o răbufnire, cum au și jucătorii. Și de aia arbitrul trebuie să fie și un bun psiholog pe terenul de joc, ca să înțeleagă ieșirile jucătorilor, bineînțeles să nu fie exagerate, pentru că dacă sunt exagerate, vii cu cartonașul galben sau roșu, dacă este cazul, dar
Și la arbitrii se întâmplă ca, ca să facă un gest nepotrivit la un moment dat. Hai să ne întoarcem un pic la perioada copilăriei, da? Că acolo sunt lucrurile cele mai amuzante până la urmă, da? Pentru toți, pentru toată lumea. Povestește-ne cum a fost copilăria lui Ștvan Covaci aici în Carei. Aveai și undeva bunici la țară, da? Povestește-ne un pic, sau povestește-ne mei, poate o întâmplare amuzantă pe care ți-o amintești din perioada aia. Bunicii mei provin din Carei. Uh-huh. Au stat foarte aproape de casa părintească, undeva la 300 de metri. Uh-huh. Când mergeam la școală, mă opream la ei. Mai primeai câte un covric, câte o gogoașă. Exact. Practic, părinții lucrând foarte mult, am crescut la bunici. Uh-huh. Marea majoritate a timpului am fost pe acolo. Am avut o copilărie foarte frumoasă. Toată ziua n-am stat pe calculatoare. Uh-huh. Am fost pe teren, afară. Nici nu era încă vremea calculatoarelor, da? Tu ești născut în 85, nu? 84. 84, da? Nu exista explozia calculatoarelor și tehnologiei de astăzi, evident, da? Ce-ți plăcea să faci? Ce jocuri are copilăriei? Ne jucam de ascundelea, uh-huh, fotbal, handbal, am făcut și baseball, deci mai multe jocuri. Și erai mai talentat la vreunul dintre jocurile astea? Am fost talentat și la handbal și la basket. A fost vreun moment în anii ăia în care te-ai gândit, domne, să mă duc către handbal, să mă duc către fotbal? Ai avut vreo cumpănă sau fotbalul a fost lider de departe, da? Fotbalul a fost viața mea și este în continuare. Povestește-mi și o întâmplare amuzantă din perioada aia, dacă îți vine acum în minte așa. Nu știu, când ai fost la furat de mere sau când te-a prins vreun vecin când furai cireșele, nu știu. Că... Eu eram cel mai mic dintre prietenii mei și eu stăteam la pândă. Deci... Tu țineai de 6, cum da, se spunea. Exact, da, exact. Și îți făceai treaba de fiecare dată, da? Sau îi mai scăpai? Nu, dacă a fost, că n-a pericolul... fost prins nimeni. Nu. Nimeni n-a fost prins. Deci ai fost un arbitru bun, da? Și la capitolul ăsta pentru prietenii tăi. Cu ce se ocupau părinții? Părinții mei lucrau în comerț. La un moment dat aveau două firme, o firmă de alimentație publică și deci vindeau hot dog, hamburger. Asta după Revoluție, după 89. După Revoluție, după 89, da. Iar tata vindea covoare, costume. Ați avut, ați fost o familie așezată cumva, adică n-ați avut probleme de genul ăsta, adică nu te-ai simțit în niciun moment frustrat din punctul ăsta de vedere? Nu. Le sunt recunoscător părinților mei pentru tot ceea ce au făcut pentru mine în viața asta. Am avut atât o copilărie frumoasă, cât și anii de liceu au fost foarte frumoși și nu pot decât să le fiu recunoscător. Te-ai gândit vreodată, dacă n-ai fi apucat-o deja din timp pe drumul ăsta la arbitrajul, al fotbalului, ce ți-ar fi plăcut să faci în orice alt domeniu? Nu m-am gândit, sincer. Ia-o ca pe așa, ca pe un joc. În management mi-ar plăcea, da? Și mi-ar fi plăcut, da. De ce? Te atrage ideea asta de organizare, de responsabilitate, da? Exact. Bun, asta înseamnă că te pregătești deja pentru care de președinte, nu? După ce termin, nu? De președinte, dar nu la un club de fotbal. Nu la un club de fotbal? Clar nu. Nu. De ce nu-ți va plăcea? Adică ai clar în minte momentul ăsta că după ce termin cariera de arbitru, nu vrei să rămâi în fotbal? Sau nu pe un post de președinte? Sau e prea devreme? E prea devreme să vorbim despre asta, dar nu m-ar atrage ca să... Oricum sunt într-un an de zile, 122 de zile, sunt călătoresc și nu sunt pe acasă. Dacă presupun că a să fii președinte la un club de fotbal, înseamnă că să fii mult mai mult plecat de acasă și aș dori ca după ce îmi termin cariera să petrec mai mult timp cu familia mea. Îți mai spun o întrebare tot legată de copilărie, dacă suntem aici. Când ai aflat că nu există Moș Crăciun? A fost groaznic, sincer. Așa. De ce? Povestește-ne foarte repede, că mi-am prins părinții ascunzând cadourile. Mi-am dat seama și foarte repede. Pic, plus, persoanele care veneau acasă la noi, deghizați în Moș Crăciun, i-am recunoscut după ochi, după voce, după haine, după încălțăminte. Pe la ce vârstă s-a întâmplat treaba asta? 7-8 ani. 7-8 ani. Bun, deci ai trăit totuși 7-8 ani frumoși din punctul de vedere al relației cu Moș Crăciun. Cum ai un frate, da, care este și el arbitru, cum a privit în general familia a plecarea asta a ta către arbitraj?
te-au susținut, au fost de acord sau au avut poate anumite dubii din punctul ăsta de vedere? Trebuie de știut că și tatăl meu a jucat fotbal până la nivel de Liga a doua, a jucat și la Poiana Câmpina și la Victoria Carei. Iar indiferent ce am vrut să facem noi ca și copii, ne-au susținut, atât pe mine cât și pe fratele meu. Fratele meu, văzând exemplul meu, a vrut și el să încerce. Discuțiile între noi sunt foarte directe și foarte simple. Dacă ești bun, rămâi în activitate, dacă nu, încerci altceva. A înțeles mesajul, pe care îi repet de fiecare dată. Trebuie mult sacrificiu, perseverență, ambiție, rezistență din toate punctele de vedere. El a înțeles acest mesaj, știa că nu o să-i fie ușor având un frate înaintea lui, în fața lui, dar... Și la un anumit nivel, da? Și la un anumit nivel, dar asta a fost decizia lui și toată familia îl susține. Spune-mi un pic, te rog, despre momentul în care ai scos capul brusc, da? În fotbalul mare, Supercupa României. La 20 și aveai 22 de ani împliniți? 22 de ani împliniți. Te-a luat și pe tine prin surprindere momentul ăla cu nominalizarea făcută de Lupescu și Gheorghe Constantin Costică Vâlcea, care era atunci și președintele Comisiei de Arbitri. Este o poveste lungă și lumea nu știe și mă bucur că m-ați întrebat. Hai să o spunem acum. Pentru că eu am promovat la 19 ani la Liga a 3-a. Și timp de 3 ani de zile am adunat în jur de 41, între 40 și 50 de meciuri la Liga a 3-a. Și m-au băgat într-un program de monitorizare pentru Liga a 2-a. Și debutasem la Liga a 2-a la CSM Reșița cu FC Baia Mare, în perioada respectivă. Dar în acești 3 ani de zile aveam foarte multe delegări în zona Timiș-Arad. Și după cum bine știți, domnul Ioan Igna provine din zona respectivă. Și a venit la meciuri ca supervisor, neanunțând, nu m-a anunțat pe mine, că n-aveam nicio legătură, în secret. Da. Undercover, da? Exact, în jur de 10 meciuri și la toate meciurile mi-a făcut rapoarte favorabile. Și în urma rapoartelor dânsului, culminând și cu meciul din Liga a doua, la care a menționat că poate să arbitreze orice meci între Dinamo Steaua, Rapid Steaua și Dinamo Rapid, acel raport practic m-a propulsat la... A fost documentul decisiv. Documentul decisiv pentru Supercupa României. După cum bine știți, în 2007 s-au lăsat din motive diferite 9 arbitri din Liga 1 și 10 arbitri asistenți. Și astfel ni s-a creat șansa... S-a creat un hiatus la momentul respectiv. Exact, n-am fost singur. A mai fost și Radu Petrescu, a fost Ionel Ivan, a fost Georgian Ionescu din Buzău, am fost un grup de tineri, Aurelian Bogaciu, am fost mulți. Care au primit șansa atunci, da. Exact, exact. Și... Ai fost un norocos din punctul ăsta de vedere, că ai prins un tren perfect, da? Da. Și de fiecare dată în viața mea m-am rugat la Dumnezeu ca să mi se ofere șansa ca să demonstrez de ce sunt capabil. Și atunci a venit oportunitatea respectivă, știți ce s-a întâmplat la meci, da. Mi-a ieșit meciul bine și așa... Și de acolo a pornit alt drum, da? Exact, exact. Bun, Lupescu a fost omul important al acelui moment, da? Un Lupescu pe care mi-închipui că l-ai văzut alături de foștii lui colegi la Mondialul din 94, când aveai 10 ani, da? Exact. Ce-ți amintești? Cum ai văzut Mondialul ăla din 94? Aici s-a ieșit pe străzi în 94? Da. Da? Da, multă lume, multă lume, foarte multă lume. Am sărbătorit alături de oamenii aici la Monumentul Ostașului Român și... Vă dați seama, plăcere foarte mare. Aveai 10 ani, adică înțelegeai 10 ani. Ce se întâmplă, da? Înțelegeam ce se întâmplă. Cu domnul Ionuț Lupescu, înainte de finală nu m-am văzut niciodată. Nu m-a știut personal. Deci după finală v-ați cunoscut. Exact. Dânsul nu m-a cunoscut în față, da? Exact. Nu m-a cunoscut, a întrebat cine este cel mai tânăr. A vrut să urmeze modelul german, în care era un arbitru foarte tânăr, Michael Kempter, îl chema, în perioada respectivă, care la 23 de ani debutase în Bundesliga, în prima ligă germană. Și a întrebat, rapoartele sunt favorabile, a venit raportul domnului Ioan Igna și așa a spus, a decis. El e. El e.
Discuția a fost între mine și Bogaciu. Uh-huh, uh-huh. Și până la urmă am ajuns eu. Ai fost tu. Sunt foarte recunoscător pentru șansa dată și... Ai fructificat-o. Da. Dincolo de treaba aia, e meritul tău că ai prins trenul și te-ai urcat în tren, da? Da. Spre deosebire de alții care, mă rog, au avut și alte probleme colaterale, nu intrăm în discuțiile astea, da? Bogaciu cu alte minuni, nu e locul discuției noastre aici. Din generația 94, de la mondialul acela din 94, ce moment intens îți aduce aminte? Golul lui Hagi. Golul lui Hagi, da. Golurile lui Ilie Dumitrescu. Uh-huh. Neșansa avută la lovituri de departajare cu Suedia. Uh-huh. Ai plâns atunci la loviturile de departajare? Că erai un copil și îmi închipui că erai super emoțional, da? Toți am plâns acasă. Ești un tip emoțional de felul tău? Da și nu. Da și nu. Da și nu. De ce da și de ce nu? Depinde. Adică sunt emoțional din... Empatizez cu toată lumea. Dar sunt și anumite lucruri când văd că cineva nu este tocmai bine intenționat, atunci... Prefer să stai deoparte, exact. Da? Lucrezi cu un psiholog? E important acest capitol, mai ales la nivelul la care ai ajuns un arbitraj. Ai și un psiholog cu care lucrezi? M-am autoeducat. Sunt fan psihologie, am citit foarte multe cărți și pot să spun că m-am autoeducat, plus discuțiile avute cu părinții acasă m-au ajutat foarte mult să trec peste momentele grele. Deci părinții au fost cumva psihologii tăi, da? În special aici mama. Mama, da. Bun. Îți dau următoarele repere, da? Știm cu toții de Nicu Raina, cel mai faimos arbitru român all time, da? Care a fost la trei turnee finale. Trei campionate mondiale și un campionat european. Finală, da? Chiar finală de campionat european. Chiar finală de campionat european. Poate acum facem un pronostic îndrăzneț, da? Tu ai 37 de ani, da? Bifezi deja primul mondial, ai deja un european pe CV. Da? Practic, tu mai poți prinde la 41 de ani încă un mondial, mondialul din America, Mexic, da? Și Canada. Și Canada, da? Și apoi la 45 de ani, când practic e posibil să fie ultimul tău în arbitraj, să prinzi al treilea mondial. E o provocare asta, ești la mustață. E una dintre marile provocări asta? Categoric. Dacă vorbim de timp, aș putea... Adică te încadrezi ca timing. Da, mă încadrez. Ce aduce viitorul însă nu se știe niciodată. Vreau să iau treptat, pas cu pas, fiecare încercare, fiecare partidă și dacă Dumnezeu să mă ajute și într-adevăr se va vrea că să ajung acolo, o să profit de șansă. Ișvan, pentru că toți suntem la capitolul statistică, da, ne raportăm și la circuitul intern. Da, ai 312 meciuri în prima ligă, da? Primele trei locuri sunt ocupate în prezent de Sandu Tudor, Sebastian Colțescu și Cristi Balaj. Toți au terminat activitatea, Colțescu va mai prinde doar câteva meciuri, da, până la finalul anului. E evident că ești în pole position să depășești poate chiar bariera celor 400 de meciuri. Într-adevăr, da? Într-adevăr, dar... Cumva... Ești foarte bine plasat. Sunt bine plasat, dar pas cu pas și vedem ce se va întâmpla. În mod normal mai am 8 ani de arbitraj. Doresc să și fac... dacă pui doar 10 meciuri pe sezon, da? Da. Tot ai depășit, da? Doresc să continui activitatea până când o să mă simt bine, din toate punctele de vedere, atât fizic cât și mental, adică să-mi placă ceea ce, dacă mă aflu pe teren, să-mi facă plăcere. Când nu mai există plăcere, nu mai are rost să continui. Să continui. Ișvan, în lumea asta arbitrajului, e o lume foarte pestriță, foarte complicată și de multe ori foarte alunecoasă. Am avut ocazia de-a lungul anilor să cunosc foarte mulți arbitri, inclusiv în momente mai de culise. Există acest sentiment de invidie în lumea arbitrilor? Simți că există un profund sentiment de invidie la un moment dat? Sincer, n-am stat să mă gândesc sau să analizez dacă cineva este invidios sau nu. Eu pornesc din mine, adică ce gândesc eu, cred că așa sunt și ceilalți. Adică eu niciodată nu am invidiat pe nimeni, eventual l-am admirat
i-am admirat pe cei care au reușit în arbitraj. Am luat un exemplu pozitiv sau bun de la ei și am dorit ca să-i depășesc. István, am făcut o plimbare plăcută prin parcul din jurul castelului. Hai să vedem și castelul acum puțin, da? Vă rog, veniți după mine. Suntem în castelul Caroli, da, așa cum spuneam, iar alături de István Kovács este și Dragoș Georgescu, prietenul lui István Kovács și managerul castelului Caroli. Vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră. O să vă rog să ne spuneți câteva cuvinte despre povestea acestui castel foarte interesant. Vă mulțumesc și eu pentru invitație și pentru că sunteți astăzi aici. Este un castel care datează din secolul XV, care a trecut prin diverse transformări. Actuala formă este extraordinară și este primul castel reabilitat pe fondurile rupere din România. Este o zonă foarte vizitată de turiști, a crescut vizitarea turiștilor în județul Satu Mare foarte mare, foarte mult din cauza acestui obiectiv turistic. Merită vizitat și pe toată lumea aștept. Nu vreau să vă spun nimic despre, pentru că fiind un castel, sunt mistere, sunt lucruri interesante și toată lumea să le descoperă. Avem și fantome aici undeva, de jur împrejur, sau e fără fantome? Cu siguranță avem. Fiecare castel este vântuit. Întrebarea este cine le vede, le simte sau... Spuneți-ne măcar o poveste interesantă acestui castel, una singură. Dacă tot suntem la fantome, noi cum stăm foarte mult prin castel, cei angajați aici, am mai avut niște experiențe mai mult sau mai puțin plăcute și multe din ele inexplicabile. Ne-am obișnuit cu ele, se mai mișcau niște tablouri pe perete, mai picau, mai pornea câte un duș, câte straniu, câteodată. Straniu, dar noi ne-am obișnuit, rău nu ne face și... Ne și crește popularitatea cu asta. Vă mulțumesc, domnule Georgescu. Cea mai mare plăcere și ședere plăcută. Mulțumim foarte mult. István, hai să încercăm să ne uităm de jur împrejur aici, în castel. Tu ești evident familiarizat cu toată această construcție monumentală. Tu crezi în fantome, apropo de fantome? După cum ați auzit, chiar există. Chiar există. Bun, e impresionant, nu, castelul? Ai apucat, bănuiesc că de multe ori ai încercat să vii liniștit, să-l vezi, să afli istoria lui, nu? Că am fost e de mai aici, ori, lângă tine, da? Am fost de mai multe ori și pe oriunde mă duc, mă mândresc cu acest castel. Are 127 de încăperi. În trecut era și biblioteca aici, în trecut când nu arăta, nu era în stadiu în care este în astăzi. Cum a spus și domnul Georgescu, merită castelul să fie vizitat. Și se organizează și nu. Și cine dorește, poate să lansezi, exact. Lansezi invitația. Poți fi arbitru la nuntă, nu? Sau exact. Să fii maestru de ceremonii. Apropo de maestru de ceremonii, când veneam la... când am venit de la București la Cluj, m-am întâlnit în aeroport cu Vali Vigelie. Da, un alt maestru de ceremonii. Îți place Vali Vigelie și muzica din zona nu asta? Nu sunt mare amator, nu sunt fan. Nu, nici în momentele așa de petrecere? Nu prea. Nu prea. Ok, bun, hai să ne întoarcem la istorie. Îți place istoria? Îmi place foarte da, mult istoria. Da, citești, te interesează? Da, istoria, psihologia, istoria lumii. Ce personaj din istorie îți place? De ce evenimente istorice te simți atras? Ce fel de cărți de specialitate citești? Îmi place foarte mult să citesc și să caut motivele din cauza cărora au pornit războaiele. Liderii lumii care au fost de-a lungul anilor consider că fiecare a avut un mod de a gândi, a avut un cel, a avut un rol important în dezvoltarea omenirii, cum suntem în ziua de azi. Sunt pe ideea că nimic nu este întâmplător în viață. Și lucrurile care a trebuit să se întâmple au avut un rol pentru dezvoltarea noastră cum suntem în ziua de azi. Mi-au plăcut liderii puternici care au reușit printr-un mod democratic ca să conducă poporul care
cei care l-au ales. Ne poți da un nume, un personaj din istorie de care te simți atras sau cu care empatizezi? Nu neapărat, sunt mai mulți, sunt mai mulți. Dă-ne unul, două exemple. Indiferent de era istorică, da? Mi-a plăcut că Genghis Khan a educat sau a trimis foarte multă lume spre educație, pentru că el nu avea o educație, nu știa să citească, nu știa să scrie. Asta mi-a plăcut la el. Pe lângă celelalte lucruri pe care le-a făcut, alea putem să le spunem nu. Da, lucrurile rele, evident. Lucrurile da. Rele care... Invaziile și... Exact. Liderii care au dezvoltat atât tehnologia, cât și educația, cei care au stabilit, de exemplu, în America, în Statele Unite ale Americii, la începuturi, când au stabilit legile, după care sunt... Edificarea Statelor Unite, probabil, da, la exact, asta te referi, da? Exact. Donald Trump, pentru că suntem la Statele Unite, a fost un președinte extrem de controversat. Pașnic, da, și controversat, încă e controversat. Cum ai comunicat, în ghilimele, cu Donald Trump? Mi se pare că a fost un președinte pașnic. Uh-huh. A fost, din punctul meu de vedere, a fost mai deștept decât unii, a fost cu un pas înaintea celorlalți. Te vedea vreodată intrat în politică? Nu. Nu, niciodată. Deci asta e un domeniu pe care îl excluzi? Nu este făcut pentru mine. Nu e făcut pentru tine. De ce? E prea multă mâncătorie, cum se spune, sau din ce alt motiv? Din moment ce nu cunosc, nu aș vrea să, da. Să dau. Pur și simplu nu-ți place, da? Da, exact, bine. Pentru asta. Hai să vedem, mergem acum într-un salon foarte interesant, cu siguranță o să ne placă, da? O să vedem acolo despre ce este vorba. Așa cum spuneam, suntem în castel, în un castel cu peste 120 de camere. Ne apropiem de una dintre încăperile fabuloase ale acestui castel, o să ajungem imediat acolo. Acum suntem în salonul muzical, da? Îți place muzica în general? Asculți? Ascult muzică, dar nu știu să cânt. Nu. Nici la pian, nici la chitară. Am studiat 6 luni de zile, dar... Mi-am dat seama că nu este pentru mine și m-am lăsat. Ce, pian sau chitară? Chitară. Nu ți-a plăcut sau n-ai mai avut timp de chitară? Sau nu era pentru tine? Nu era pentru mine. Nu era pentru tine. Bun. La ce instrument însă ți-ar fi plăcut să cânti? Ai un instrument care ai simțit? La chitară. Da, chiar la, chiar la chitară, da. Dar talentul nu te-a ajutat, nu, da? Nu. Nu te-a ajutat. Ce vedetă internațională ți-ar plăcea să cunoști? Da, într-un castel cum este acesta. Personal, Lenny Kravitz. De ce? Poți să explica un pic? Îmi place excentricitatea lui, lejeritatea lui. Nu pot să zic că stilul lui de viață, dar cred că aș avea de învățat de la el. Care este cel mai ciudat fel de mâncare pe care l-ai gustat în viața ta? Carne de crocodil. Serios? Unde? Cu ce ocazie? În Arabia Saudită. Când ai fost probabil la ai arbitrat acolo, da? Și da. Ai avut ocazia asta, da? Da. Și cum e? Descrie-ne un pic. Seamănă cu carnea de pui, dar puțin mai tare, să zic așa. Și ai știut că mănânci crocodil sau da, a fost după știut, ai știut, da? Știut. Și nu ți-a n-ai avut nicio reținere, nu? Am gustat. Nu, nu pot să zic că am mâncat tot. Am gustat. Ai mai mâncat o dată, nu? Nu. Nu. E clar. Ișlan, pe ce îți place să cheltui banii? De plăcut pot să spun că îmi place să călătoresc și îmi place să-mi cheltui banii pe călătorii, dar nu sunt un tip care aruncă în stânga și în dreapta cu banii și prefer să-mi știu banii investiți în viitor. Te gândești însă la un anumit business în timp? Da, îmi place, mi-ar plăcea să
să-mi investesc banii în construcții. În construcții, în imobiliare. În imobiliare, exact. Ți se pare un domeniu stabil, stabil, sigur și indiferent de cum exact se învârte piața, îi ai asigurați, da? Ai început deja să investești, să te informezi în zona asta, da? Am început deja. Chiar să investești sau doar să te informezi? Acum 5 ani am început. Da? Și ne poți spune în ce constau aceste investiții ale tale în zona imobiliară? Apartamente, alte construcții pe schelet metalic. Aici în Carei sau în alte? Aici în Carei. Aici în Carei, da? Și merge business-ul? Nu poți să mă plângi. Nu poți să te plângi, ok. Să spunem, printre altele, că suntem acum într-o sală specială cu sute de trofee donate în urmă cu circa 10 ani de Panțel Zoltan, da, un important om de afaceri din zonă, cu familia având rădăcini aici în Carei, fost consul, nu, sau fost ambasador onorific al Ungariei la Timișoara, decedat în 2013, și un pasionat vânător, da, am văzut mai devreme în spate un elefant uriaș, da. Mergem mai departe și vom vedea și alte trofee absolut fascinante, da? Îți place vânătoarea, Istvan? Nu. Îți plac animalele în general? Îmi plac animalele foarte mult și tocmai din această cauză nu-mi place vânătoarea. Da, ai fost vreodată la vânătoare? Niciodată. Ai avut? Nu? Da, niciodată. Invitații bănuiesc că ai avut? Invitații am avut, multe ocazii, dar le-am refuzat. Le-ai refuzat. La grădina zoologică, când erai copil, încercai să mergi, nu știu, la am Cluj, fost, la... Am fost de multe ori, da? Am fost de multe ori, da. Ce animal preferat ai așa? Leu. Din toate animalele astea ce? Leu. Leu, da? Îl avem aici, haide să mergem un pic să vedem leu, da? Uite, leu și leoaica, le avem aici, de ce? Ce ți impune? Regele animalelor, da? Mi se pare un animal, poate să fie și blând, și wild, cum se zice, și este un animal împunător și dominant. Ce îi face dacă te-ai trezi în față cu un leu într-un safari? Cu siguranță, ai dat penalti. Cu siguranță. Ai pune mingea pe vară. Aș încerca să-l fentez, dar știți cum e. Mai greu. Spune-mi o abilitate pe care ți-ar fi plăcut să o ai și nu o ai. Nu știu, să pictezi, să dansezi, să fii pilot. Să cânt. Să cânti? Nu ești talentat deloc la capitolul ăsta, nu? Nu. Deloc. Care a fost primul tău telefon, îți aduce aminte? Da, un Alcatel cu antenă. Îl mai ai? Nu. L-ai păstrat așa ca trofeu, ca amintire? Nu. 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 Cu cine ți-ar plăcea să faci un schimb de viață? Ți-ai pus vreodată problema asta? Îmi place viața mea. Îți place viața ta? Nu aș vrea să schimb cu nimeni. Ce alt nume ți-ar fi plăcut să ai? Sunt mulțumit. Ești mulțumit, da. Ești mulțumit și cu numele ăsta. Messi sau Ronaldo? Amândoi. Amândoi. E un răspuns diplomatic, da? Nu, evident. Amândoi. I-am văzut live pe amândoi și m-au impresionat într-un mod plăcut. Vin sau bere? Vinul nu-mi place. O bere o dată la o lună. Poker sau șah? Șah. Șah. Girafa sau bivolul? Bivolul. Bivolul, de ce? E mai puternic. Care sunt cei mai buni prieteni tăi din fotbal? Din fotbal? Da. Vedeți că este o întrebare grea. Prieteni foarte, foarte buni am din copilărie, care nu sunt din fotbal. Nu sunt din fotbal. Ești în general un tip selectiv la capitolul ăsta, adică viața te-a învățat să triezi foarte sever, exact, nu? Persoanele care sunt aproape de mine sunt persoane de calitate, toți. Ai avut surprize în viață? Clar, din partea oamenilor, da? Ca orice altul. În arbitraj au fost momente în care te-ai simțit, cum să spun, lucrat, te-ai simțit că existau oameni care încercau să fie împotriva ta în culise? Ai avut sentimentul ăsta vreodată? Să te blocheze, să-ți creeze probleme? Colegi? Nu cred.
Colegi nu? Nu. Nu. Din zona de președinți, probabil? Am auzit. Nu sunt sigur, dar am auzit. Au fost situații în care ai primit vreun telefon din zona asta de conducători să te întrebe? Să mă certe. Să te certe, da? Să te certe? Ai primit? S-a întâmplat odată, dar discuția a fost una foarte scurtă, pentru că i-am adus la cunoștință persoanei respective că trebuie să anunț Comisia Centrală pentru telefonul primit. Că ai primit telefonul. Și s-a încheiat discuția. Despre cine a fost vorba? Nu pot să spun. E un episod mai recent sau un pic mai, nu, mai în spate? Mai în trecut, după cum știți, sunt de 15 ani aici. Tocmai la începuturi. Încercăm să identificăm. La începuturi. Probabil era încă perioada haiduciei, da, cu Borcea și cu toată... Cum spuneți dumneavoastră, perioada respectivă. Perioada de haiducie, da. Bine, Ișvan, am văzut și o sală foarte interesantă, câteva săli foarte interesante în castel. Mulțumim foarte frumos până aici, da? Mergem mai departe la... Unde mergem? Biserica. La biserica pe care o frecventez, da? Să spunem că tu ești de rit romano-catolic, da? Hai să mergem. Mulțumesc frumos până aici. Și eu. Ișvan, cum spuneam, mergem acum către biserica pe care ne-ai povestit că o frecventezi. Este Biserica Sfântul Iosif de Calasanz din Carei, da? Da. Spuneam că tu ești de rit romano-catolic. Da. Ce înseamnă religia pentru tine și ce înseamnă religia în familia ta și în devenirea ta în general? Religia este foarte importantă pentru noi în familie. După cum v-am spus, am crescut la bunici și am primit totul de la bunica mea, care mergea zilnic la biserică și până la 7-8-10 ani și eu mergeam zilnic cu ea. Înseamnă foarte mult pentru mine, cred foarte mult și foarte tare și, după cum v-am spus, din punctul meu de vedere, nimic nu este întâmplător. Astăzi, în zilele actuale, mai ai timp? Îți faci timp să mergi în continuare la biserică? Când sunt liber, da. Da? Dacă nu reușesc la sfârșit de săptămână, pentru că sunt delegat la meciuri, atunci merg în cursul săptămânii. Ai fost vreodată în brigadă cu Alexandru Tudor Bănez, nu? Sigur, de multe ori. De multe ori. Și cum erau descinderile la mănăstiri? Vă cazați acolo? Era la alegere. Sunt multe povești în jurul acestor chestiuni legate de Sandu Tudor. Sandu era un tip special. Am învățat foarte multe de la el, foarte multe lucruri. Nu te obliga niciodată să mergi la mănăstiri, era la alegere. Și fiecare alegea dacă voia să stea la hotel sau în mănăstire. Fiindcă legendele spun că pe asistenți cel puțin îi obliga cumva să meargă și să stea acolo și de aici anumite tensiuni. Așa sunt legendele. În presă de multe ori mai apar și lucruri exagerate, evident. A fost un lucru exagerat, nu este adevărat. Nu te obliga, nu obliga pe nimeni. Te-a surprins drumul acesta pe care l-a apucat Alexandru Tudor? Nu. Nu? De ce? L-ai cunoscut îndeaproape și din cauza asta? Știam ce înclinări are și la sfârșitul carierei, pot să zic, în ultimii 5 ani de zile deja s-a văzut încotro să ia. Ce înseamnă pentru tine relația asta cu divinitatea? Simți că sunt momente în care simți că ești ajutat? Ai sentimentul ăsta? Categoric. Sau că ai, sunt ajutat, sau că sunt ești protejat? Sau din contră, sau că poate primești o pedeapsă nemeritată la un moment dat, că sunt și momente de genul ăsta. Pedeapsa nemeritată, din punctul meu de vedere, vine la timp. Poate te plătește de un rău mai mare. Ce obiceiuri urmai în copilărie? Sunt obiceiurile de sărbători? Ce fel de obiceiuri, la ce fel de momente de genul ăsta erai acordat împreună cu familia? De obiceiuri de Paște. Noi mergeam la, cum se zice, lunea mergeam la stropit, mergeam din casă în casă și primeam în schimb ouă. Și ce înseamnă din casă în casă să ciogniți ouă sau ce anume? Cântați sau ce făceați? Cântam. Cântați, da? Cântam. Uite, vezi că ai cântat la un moment dat, da? Da, da. Nu erai chiar liderul grupului, probabil. Nu, clar că nu. Și în schimb primeam ouă. Și aveai succes la ouă?
Am dus, nu m-am întors niciodată cu mâna goală. Nu te-ai dus, ok. Bun, ce alte mai erau? Crăciun? Crăciun, colindat. Uh-huh. Îți plăcea să mergi la momentele astea? Adică te simțeai de acolo sau nu prea erau așa pe gust sau te plictiseai? La început a fost ok, după aia când... Nu prea. Bun. Spuneai că în copilărie mergeai deseori la biserică cu bunicii. Ai și încercat vreodată să cânti în cor, de exemplu? Am fost și în cor. Ai fost și în cor, da? Nu a durat mult timp. Știi că există un fotbalist în Liga 1, Andrei Burlacu, care a cântat în cor, da? Știu că am făcut o poveste și la fel l-a plecat către zona asta. Nu știam. În relațiile cu jucătorii pe teren, îi vezi, îi simți că de multe ori se închină, să crezi că sunt gesturi instinctuale sau nu chiar, e greu de intuit lucrul ăsta? Câteodată instinctuale, câteodată teatrale. Teatrale. Dar văd și îi simt că, într-adevăr, sunt oameni credincioși pe terenul de fotbal. Pentru că sunt multe situații în care jucătorul, când contestă ceva, își face cruce. Asta nu cred că are nimica de a face cu divinitatea, nu, da? Nu. Dar sunt, să știți că sunt doar puțini jucători cu care eu nu am o relație bună pe terenul de joc. Sau pot să spun, în general am o relație normală cu majoritatea jucătorilor. Sunt câțiva jucători pe care îi știu de mulți ani, cu care am o relație specială. Pot să discut în orice moment al jocului cu ei despre orice, ca să liniștească spiritele. Ne poți da unul, două exemple, te rog? De exemplu, a fost discuția cu Cristian Săpunaru, cu care într-adevăr aveam o relație specială și după aia ne-am întâlnit după joc și am lămurit situația și totul este bine. Okay. A recunoscut și el că a greșit, am recunoscut și eu poate că n-am reacționat cum trebuie, deci așa merg lucrurile. Mă simt bărbat, îmi asum tot ceea ce spun când stau de vorbă cu jucătorii. Până la noi nu suntem copii, suntem pe teren. Este un sport de bărbați, nu ar trebui să se supere nimeni. Cu Florin Tănase, cum mai te împaci cu problemele lui de simulări? Nu plec niciodată cu idei preconcepute. Îmi place să analizez ceea ce face pe terenul de joc. Dacă are o atitudine necorespunzătoare, ceea ce consider eu, îi atrag atenția. Dar nu este. Este un tip inteligent și știe ce are de făcut. În general, fotbalistul român, fotbalistul din Liga 1, când îi întâlnești în meciuri, sunt înțelegători, sunt în general tip încordat și care țin așa o relație încordată cu arbitrii sau depinde de la om la om, probabil? Depinde de la om la om, dar în general sunt, încearcă să asculte. Ok. Bun. István Kovács, am fost la biserica, da, pe care ai frecventat-o. O să vedem câteva cadre și din interior. Ne mutăm la școală, da? Da. Vă invit. La liceul Iuliu Maniu din Carei, alături de elevul István Kovács din clasa 12A2. 2. Da? Cum a fost? Ce ți amintești de aici, din și clasa acum, asta? Și acum țin minte ultima săptămână, ultimele ore petrecute între bănci, când mi-am luat rămas bun de la colegi și de la profesori. Am amintit plăcute, nu pot să mă plâng. Cum era elevul István Kovács? Era ambițios, modest, liniștit. Și cu notele cum stătea? Notele erau bine. Ce înseamnă bine? Care erau materiile preferate, de exemplu, la care aveai notele cele mai mari? Educația fizică, probabil, printre ele, nu? Corect, da. Limba și literatura română, uh-huh. Germana, da. Istoria. Și cu care nu te împăcai deloc? Cu matematica. Cu matematica. Ai rămas corijent vreodată la vreo materie? Nu. Niciodată. Din clasa 1 până într-a 12-a, niciodată. Niciodată. Dar ai mai împușcat niște cinciuri. Categoric. Ca oricare dintre noi, da? Pot să spun că eram de o notă 7. Deci ai fost un elev, elevul István Kovács, de nota 7.
da? La matematică. La matematică, da. Ok. Și în general cam unde erai? De 9. În elev de nota 9. Ce ți-a lipsit ca să fii un elev de nota 10? Să învăț mai mult. Să învăț mai mult. Aveai timp, nu prea... În perioada respectivă eram fotbalist activ, uh-huh, și lipseam mult de la școală. Fiind în lotul echipei mari, de la Carei, Victoria Carei, care juca în Liga 3-a, cred că asta a fost problema. Mai fugeai de la anumite ore? Da. Fugeai, nu? Da. Te-au prins vreodată profesor? Ai primit vreodată vreo pedeapsă așa, da, mai semnificativă din partea profesorilor? Ne, da, poți aminti, da, ce s-a ne-au prins, eram un grup de copii și ne-au, da, prins exact când săream pe geam. Și care a fost pedeapsa? Vă dați seama, o săptămână am avut voie să ieșim din clasă. Super. Adică nici în pauză nu nici în pauză, nici în pauză. Adică pauzele trebuia să le petreceți în bancă, cum ar veni. Exact, exact. Cum veneai la școală? Veneai cu sandwich-ul de acasă? Cu sandwich-ul de acasă, da, da, pe jos. Fiecare zi îmi lua câte 10 minute ca să ajung până aici. Uh-huh. Să mai furau sandwich-urile așa între copii sau mai, mai făceam schimburi. Le mai șeruiați, șeruiați, da? Exact, exact. Ai nostalgia celor ani? Câteodată, da. Câteodată, da. Mai ții legătura cu foști colegi? Țin, da, legătura, nu cu, cu toți, dar... O parte, probabil. O, da, parte, exact. Și cu fostul meu diriginte. Da? Da. Ce părere are fostul diriginte de arbitru Ivan Kovács? Vă dați seama, e, e mândru, e fericit. Sunt, ne bucurăm când ne vedem, stăm, discutăm. Da? L-a invitat vreodată la vreun meci? Ai lansat vreo invitație la vreun meci? L-am sau invitat, urmează? L-am invitat, dar dânsul e destul de ocupat, așa că... Sau poate nu e microbist. Este microbist. E microbist. Ține cu arbitre acum, nu? Adică n-are, da, n-are o echipă favorită. Ai fost și profesor, nu? Ai predat aici? Exact. La bază să spunem că ești profesor de educație fizică, da? Exact. Și predat aici, da, într-o vreme. Am predat 2 ani de zile. Uh-huh. După ce am terminat facultatea, am revenit aici. Ți-ar plăcea să te întorci în timp, să retrăiești anii ăia, ai, ai școlii, ai copilăriei? Pot să spun că a fost frumos atunci, dar, cum v-am mai spus, îmi place viața mea, așa că fiecare la, la timpul lui. Încerc să mă bucur de fiecare clipă din viață și să iau cât mai multe amintiri cu mine. Bun, hai să încerci să ne scrii un mesaj pe tablă. Elevul Ișvan, okay, Kovács, deci că... iese la tablă. Încerc. Te rugăm, te rugăm frumos. Încerc. Mulțumim foarte mult, Ișvan Kovács. Mulțumesc și eu. Ișvan Kovács, am ajuns de această dată pe terenul din Carei, da, unde și în prezent joacă Victoria Carei, da, din Liga Județeană deocamdată, da. Aici, în zona asta, ți-a început arbitrajul și tot aici sunt multe momente în care continui să te pregătești, da? Exact, asta este casa mea, ca să spun așa. Aici mă pregătesc zilnic, cunosc fiecare brazdă și fiecare fir de iarbă. Cum sună o pregătire, cum sună o zi de pregătire a lui Ișvan Kovács? Și aici o să te rog să pornim de la remarcile din ultima vreme că prestațiile tale la nivel fizic au fost absolut impresionante și toată lumea a remarcat prezența ta în mijlocul fazelor, tocmai ajutat de capitolul fizic, da? Mă trezesc dimineața la 7 sau la 8, iau micul dejun, după care în jurul orei 10 ajung la stadion. Încerc să pun accent, foarte mare accent pe pregătirea fizică și antrenamentele pot să spun că sunt mai tari decât un meci, tocmai pentru că în momentul în care ajung acolo și sunt sub presiune și atmosfera jocului și tot ce este legat de meci, ca mintea mea să fie limpede. Și asta doar atunci se poate dacă eu sunt pregătit din punct de vedere fizic. Antrenamentele, să zicem, dacă am un meci sâmbătă și celălalt meci duminică, am antrenament de rezistență, antrenament de forță, am antrenament de viteză în regim de rezistență și
agilitate, antrenament de agilitate. Astea sunt pe zile diferite și de 2 sau de 3 ori ajung să merg și la sala de forță. Ai un antrenor care te ajută sau îți gestionezi tu singur lucrurile astea? Am și un preparator fizic, Ștefan Udidec îl cheamă, care este specializat pe basket, dar îmi face programul în așa fel încât mișcările din teren să fie asemănătoare cu antrenamentul pe care îl fac înainte de joc. Din punctul ăsta de vedere sau inclusiv din punctul de vedere al relației tale cu UEFA, da, există un supervizor la nivel de UEFA în raza căruia te afli? Toți arbitrii suntem monitorizați de UEFA. Avem ceasurile care sunt conectate la GPS, care tot în același timp înregistrează și pulsul pe toată durata antrenamentului sau al jocului, pe care le descărcăm, antrenamentele le descărcăm după joc și le punem pe o platformă în care antrenorul poate să verifice dacă am lucrat corespunzător sau nu. Adică există un om pregătit pe zona asta, pe zona tehnică, care te monitorizează pe tine, să spunem, da? Este un grup mai mare de arbitri, da? Este un profesor din Leuven, Werner Helsen îl cheamă, care este răspunzător pentru toți arbitrii din Europa. Adică inclusiv antrenamentul pe care urmează să-l faci acum, da? Internațional, mă refer la arbitrii internaționali. Internațional. Antrenamentul pe care îl vei face acum, după ce te în discuția, îl vei descărca pe această platformă de monitorizare UEFA. Am înțeles corect, da? Exact. Deci, practic, fiecare antrenament al tău e centralizat la, la UEFA. Ți-au semnalat că cotele tale de la antrenamente sunt impresionante, inclusiv în discuțiile pe care le aveți pe circuit intern? Au contat și astea cumva la delegările astea din ce în ce mai mari pentru tine? Cred că au contat mai mult prestațiile mele din teren, dar sunt mulțumit de modul în care mă pregătesc și condiția mea fizică arătată în timpul jocurilor. Dacă aș întâmpina probleme de rezistență sau nu aș ajunge la anumite situații de joc, cu siguranță mi s-ar transmite acest lucru. Nu am primit niciun răspuns de genul ăsta în ultima perioadă. Bun, eram la programul zilei, îți faci antrenamentele segmentate pe diferite module, așa cum le-ai explicat mai departe. Ce faci apoi? Ai o oră, două de relaxare la un moment dat în cursul zilei, îmi închipui, nu? Exact, după aia neapărat o oră de pauză. Mai sunt și momente, sau de 2 ori pe săptămână, când fac masaj, când mă duc la o baie termală, că avem băi termale în zona noastră. La Tășnat, probabil. Tășnat, da. Și la Carei, este un strand foarte frumos. Și încerc să mă refac cât mai bine posibil. Cina, probabil, și odihna. Bineînțeles, prânzul nu poate să lipsească, un piept de pui la grătar cu o salată. Okay. Iar cina, ceva ușor. Iaurt cu biscuiți. În jurul care ore? Obișnuiesc să mănânc pe la 8 seara. Și te culci în general cam pe la ce oră? Adică bănuiesc că nu... Mă culc târziu. Târziu, adică târziu. Te apucă 1-2 noaptea? 1 noapte. 1-2. Ce faci? Adică nu reușești pur și simplu să adormi sau mai ești implicat în tot felul de chestii administrative ale casnice, să zicem? Și casnice, dar vizionez meciuri. Ah, okay. Vizionez, de exemplu, dacă știu ce echipă o să arbitrez în weekend, atunci mă pregătesc și din punct de vedere tactic, adică echipele ce sistem de joc o să aplice, ce tactică, eu mă gândesc probabilitatea care o să fie, cum sunt jucătorii, dacă sunt jucători problemă, cum se mișcă jucătorii în teren, cine vine, cine primește mingea, ce face celălalt jucător când primește mijlocașul mingea. Deci mă pregătesc ca în momentul în care ajung la stadion să nu mă surprindă absolut nimic. Pe plan intern, de exemplu, unde evident că îi știi mai bine pe jucători interacționând mai mult cu ei, obișnuiești poate să te și consulți cu oameni care sunt apropiați de jucătorii respectivi, să afli lucruri din, nu știu, din comportamentul lor care să te ajute tot la fel la anticipația jocului lor sau nu se merge chiar atât de departe? Nu se merge atât de departe. Câteodată n-ar strica să știm și starea
spirituală a jucătorului, dacă are s-a certat probleme cu soția, exact, dacă... pentru că devin mai irascibil, dar nu intru în detalii, prefer să nu plec cu idei preconcepute și să analizez tot ce se, doar ce se întâmplă pe teren de joc. Urmărești inclusiv rapoarte de monitorizare de tip Instat? Adică sunt niște cifre acolo care te-ar putea ajuta la un moment dat, nu? Nu, însă UEFA are un program prin care urmăresc și arbitrii sunt urmăriți pe terenul de joc și primim feedback-ul tot de la profesorii respectivi. Bun, hai să detaliem un pic pe alimentație, da? Lucrez cu un nutriționist, de exemplu? Nu. Eu știu ce mă ajută. Bineînțeles că am studiat și eu cam ce alimente ar trebui să mănânc ca să rămân sănătos și bineînțeles ca să reușesc să-mi duc cariera până la 45 de ani. Eu cred că... Știi ce ai de făcut, da? Știu ce am de făcut. Dimineață ce mănânci, de exemplu? Afine cu niște cereale sau ovăz, lapte, câteodată ouă. La prânz ne-ai spus, da, un grătar de pui, da, cu o salată și seara ușor. Ceva ușor. Bun, au fost momente în care te-ai simțit supraponderal sau din punct de vedere al greutății am fost mereu în formă. Corpul te-a ajutat din punctul ăsta de vedere, de fiecare dată ai avut și tu grijă să-l ții probabil sub control. Exact, dar nu sunt predispus la... Asta era ideea, dacă ești predispus la îngrășare la un moment dat, că nu știu, poate într-o vacanță mai scap la niște cârnați, de exemplu. Nu se întâmplă. Mănânc orice în vacanță, dar nu se depune. Sunt norocos din acest punct de vedere. Bun, István, vreau să deschidem și o altă discuție tot din zona de arbitraj. Tu ai fost o vreme profesor de educație fizică, da? Îți câștigai pâinea, să zicem, din acest job, da, de profesor de educație fizică. În prezent te ocupi eminamente de zona aceasta de arbitraj, de aici îți câștigi existența. E această poveste a trecerii la profesioniști, da, a arbitrilor. Care e perspectiva ta din punctul ăsta de vedere în România? Eu cred cu tărie că se va ajunge și la noi ca să fie toți arbitrii profesioniști. Până la urmă, noi suntem singuri amatori printre profesioniști și în viitorul apropiat cred că se va realiza acest lucru. Adică tu personal înțeleg că intenționezi să te implici în rezolvarea acestei chestiuni? Cei care sunt în măsură să facă aceste lucruri sunt membrii Comisiei Centrale al Arbitrilor, nu arbitrii. Da, probabil trebuie că să vină tu poți de fi la o voce, eu pot o voce să arăt, importantă în momentul ăsta. Eu nu? Pot să arăt doar prin prestațiile mele că se merită să investească și în acest segment al sportului, al fotbalului. Poți deveni un om bogat din arbitraj sau depinde ce înțelege fiecare prin bogăție, probabil, bogăție nu? Sufletească, da, amintiri foarte multe, da, foarte mulți prieteni, da, dar bogat din punct de vedere material, nu. Nu. Prin urmare, dacă te-aș întreba în momentul ăsta, István Kovács este un om bogat, care ar fi răspunsul tău? Este foarte bogat în suflet. István Kovács, delegări spectaculoase în ultima vreme, cu siguranță vor veni și în lunile următoare delegări la fel de spectaculoase în așteptarea mondialului de peste 5 luni. Te-aș întreba cum te simți în momentele acelea când ești față în față cu un Guardiola, când ești față în față cu un Klopp, când ești față în față cu un Ancelotti. Ce te transformi într-un fel în momentele alea? Nu. Pentru mine când ajung pe terenul de joc, nu mă ocup de antrenori, ci de jucători, iar pe teren sunt doar două culori, eu arbitrez două culori diferite. Asta este în mintea mea și nu mă gândesc niciodată la numele jucătorului sau la numele antrenorului. A fost un episod cu un coleg de-al tău care la un moment dat a făcut acel schimb de tricou care, mă rog, a fost amendat la nivel de UEFA. Ai avut vreodată această tentație de a cere tricouri de la jucători, la jucători importanți pe care... Nu, consider că, deși ei sunt staruri mondiale sau jucători importanți, și noi avem un rol important în acest fenomen și ar trebui să ne respectăm reciproc și toți suntem egali.
Ar trebui să face schimb de tricouri eventual, să-și ceară și ei tricoul. E adevărat că toate rudele tale au fost la finala de la Tirana, ți-ai chemat prieteni, aproape, rudele acolo, aproape toate acolo, aproape. Adică ai vrut să fie acolo un colț de suflet pentru tine aproape, la finala de la Tirana. Da. Și la alte meciuri obișnuiești să-ți mai cheme apropiați, să știi acolo, Tirana a fost un caz da, special, pentru că probabil. Am avut și permisiunea celor de sus și atunci am putut să facem asta. Intenționez să inviți, poate, nu știu, pe cineva din familie sau cineva apropiat, inclusiv în Qatar sau la mondiale, vrei să fii focusat 100% este din punctul de vedere? Este mult până departe, cum se spune, și vom vedea ce se va întâmpla. Mai sunt 5 luni să ajungem acolo cu bine. Și după aia vedem. Bun. Nicolae Rainea, Ioan Igna, Constantin Rădulescu la Campionatul Mondial, acum István Kovács, o galerie destul de mică, da? O galerie destul de mică din punctul ăsta de vedere și bănuiesc că din punctul ăsta de vedere e o presiune imensă pentru tine, e o presiune specială, gândindu-ne la capitolul ăsta? Dacă abordăm discuția în felul ăsta? Nu, eu nu gândesc așa, eu gândesc că este o mândrie, că pot să reprezint țara. Și nu schimbă nimic. Este un turneu final, dar tot două culori vor fi, două echipe diferite și legile jocului sunt la fel pentru toți și la turneu și în campionat. Hai să încheiem cu un mesaj pentru cei care vor fi fanii tăi la mondiale sau nu știu, arbitri în general nu prea au suporteri, da? Nici în țară, nici în străinătate. Ce mesaj ar veni să acum din partea lui István Kovács, plecând și de la lucru pe care l-ai remarcat tu, că sunt foarte mulți copii care se apropie cumva de tine, e un lucru pe care îl simți că se mișcă ceva în zona asta? Într-adevăr, în ultimele 2-3 luni s-au apropiat mai mulți copii. Mi-aș dori ca acești copii să vină la arbitraj. Pentru că arbitrajul este o meserie frumoasă în care poți să călătorești, poți să vezi lumea, poți să-ți faci prieteni noi și poți să ai satisfacții din toate punctele de vedere. Așa că le sugerez și le recomand ca să înceapă această meserie. Va fi acolo și István Kovács, reprezentantul Careiului, da? Dacă toți suntem în Carei, da? Adică nu va fi doar reprezentantul României. Cum e așa aici în oraș? Cum simți efervescența asta locală? Nu ești așa un mic erou local, îmi închipui, nu? Sau un mare erou local aici nu între ai tăi. Dar lumea mă oprește pe stradă, lumea e curioasă, văd foarte multe fețe fericite și mă motivează. În plus, vreau să fac o figură frumoasă. Sunt însă și situații în care te opresc oameni și se uită mă urât așa la tine? Se mai întâmplă, da. Se mai întâmplă. Și cum tratezi momentele alea? Încerc să rămân neutru, calm și să le înțeleg frustrările. E în regulă. István Kovács, mulțumesc foarte mult. A fost o zi spectaculoasă. Mulțumim că ai avut răbdare și că ne-ai povestit cum arată o zi din viața lui István Kovács acasă la Carei și cu siguranță acum lumea va înțelege de unde vine energia și seva lui István Kovács pentru meciurile importante de pe plan internațional și pentru mondiale. Mulțumim cu atât, István Kovács. Mulțumesc și eu și mă bucur foarte mult că ați putut să fiți în orașul meu natal și în orașul în care trăiesc și vă mai aștept în viitor. Cu drag, mulțumim foarte mult. Mulțumesc.